Salut dragi prieteni! În acest video vă prezint și testăm împreună acest clamp metru digital. Îl despachetez. Acesta are și un manual de utilizare în care găsești toate informațiile pentru a-l folosi. Conține și acești doi conductori negru și roșu numiți sonde de măsurare. Văd că aceste sonde de măsurare sunt de o calitate foarte bună. Le poți da jos și aceste protecții atunci când ai nevoie. Scot și clamp metru digital din pungă. Cu acesta poți măsura tensiunea până la maxim 600 de volți și curentul până la maxim 400 de amperi. Aici pe spate am pus două baterii de 1,5 volți. Sunt la fel ca acelea pe care le folosești și la o telecomandă. Acestea nu sunt incluse. Haideți să-l pornim de la acest buton roșu. De la acest buton pot selecta și un alt domeniu, cum ar fi să măsor o diodă, un condensator, tensiunea continuă în milivolți, alternativă în milivolți, curentul în continuu, curentul în alternativ, măsurător live și temperatura în grade Celsius. De la acest buton REL NCV, apăs 2 secunde pe el și se selectează funcția F, cu care pot verifica dacă am tensiune pe cablu sau într-o priză fără a atinge doar apropii. Puteți achiziționa acest clamp metru digital intrând pe linkul din descrierea acestui video. De la al treilea buton numit H pot să pun o pauză pentru a citi ce măsor sau dacă țin apăsat pe el câteva secunde se aprinde această lanternă pe care pot să o opresc tot de la acel buton. Urmează să îl supun la câteva teste. Introduc sondele de măsurare, negru la borna COM și roșu în partea dreaptă. Îl las pe auto și verific continuitatea la acest conductor. Dacă se aude acest sunet, înseamnă că nu este întrerupt. Verific și o siguranță fuzibilă.
Observ că aceasta este bună. Pentru a măsura un condensator, selectez din butonul roșu domeniul de măsurare. Am un condensator de 220 microfarazi, 16 volți. Îl măsurăm. Acesta are o precizie de măsurare de plus-minus 2,5%. Observ un 224 microfarazi. Deci este ok. Pentru a măsura câți volți are o baterie, selectez domeniul auto. Această baterie mai are 1,39 de volți, curent continuu. Îl testăm și la măsurarea tensiunii alternative și herții într-o priză. Avem 241,7 volți și 50 de herți. În continuare vom măsura și un curent. Pentru a măsura un curent, introduc faza în interiorul acestei clește. Am luat ca exemplu acest consumator, un bec cu filament de 75 de W. Iau aparatul și selectez pe măsurare amperi în curent alternativ. Introduc conductorul de fază în interiorul clampului. Observăm că avem un consum de 0,18 amperi. Dacă v-a plăcut acest clamp metru digital, îl puteți cumpăra, așa cum v-am spus mai înainte, de pe linkul din descrierea acestui video. Nu pierde și alte video-tutoriale de pe acest canal de YouTube, dă-i click pe una din iconițele care sunt în acest moment pe ecran. Mulțumesc pentru atenție!